în Ungaria pentru anii 2023-2027. Semnează. Pentru Republica Moldova, domnul Sergiu Prodan, ministru al culturii al Republicii Moldova. Pentru Ungaria, excelența sa, Peter Siartu, ministru al afacerilor externe și comerțului al Ungariei. Domnilor miniștri, vă mulțumim. Dear ministers, thank you. În continuare, urmează conferința de presă, susținută de către viceprim-ministrul Republicii Moldova, ministrul afacerilor externe și integrării europene, domnul Nicu Popescu, și ministrul afacerilor externe și comerțului al Ungariei, domnul Pito Siartu. Domnule viceprim-ministru, aveți cuvântul. Ionok Potkivanok, Kedveș Peter, bine ați venit la Chișinău, dragă Peter. Este o plăcere să vă găzduiesc din nou la Chișinău și suntem bucuroși să continuăm dialogul nostru care duce atât la fortificarea relației noastre bilaterale, care este una excelentă, cât și contribuie și ne ajută pe noi în Republica Moldova să accelerăm parcursul nostru de aderare la Uniunea Europeană. Ungaria, ca stat membru al Uniunii Europene, a fost întotdeauna un partener care a sprijinit Republica Moldova și acest sprijin s-a manifestat, după cum spuneam, atât în plan bilateral, cât și prin prisma sprijinului Ungariei în instituțiile internaționale, inclusiv în Uniunea Europeană, NATO, dar și alte organizații. Cooperarea dintre țările noastre este una constructivă și promovează interese comune, astfel vizita de astăzi ne-a permis să avansăm în relațiile noastre bilaterale în mai multe domenii și subiecte pe care le-am discutat. Astăzi am discutat atât aspirațiile și procesul nostru de aderare la Uniunea Europeană, cooperarea economică cu Ungaria, cât și dialogul politic dintre țările noastre. Ambele noastre țări resimt efectele negative ale războiului din Ucraina și efectele negative ale invaziei ruse împotriva Ucrainei. Am discutat contextul regional și modul prin care acest război are un impact negativ asupra noastră tuturor, dar inclusiv în acest context am discutat cum putem lucra împreună pentru a depăși, minimiza efectele negative acestui război, cât și pentru a accelera aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană.
În acest sens, am discutat un pic și despre implementarea de către Republica Moldova a măsurilor necesare pentru a implementa cele nouă recomandări ale Comisiei Europene oferite Republicii Moldova în cadrul procesului de aderare la Uniunea Europeană. În momentul când am fost declarat stat candidat pentru aderare, Republica Moldova a făcut progrese substanțiale în implementarea acestor recomandări și l-am informat pe domnul ministru despre modul cum avansăm noi în direcția aderării la Uniunea Europeană. Evident, speranța noastră, miza noastră și obiectivul nostru este să obținem o invitație din partea Uniunii Europene de a lansa negocierile de aderare la Uniunea Europeană către sfârșitul acestui an, ca urmare a implementării de către Republica Moldova recomandărilor Comisiei Europene. Ungaria, în mod tradițional, a sprijinit aspirațiile de aderare a țării noastre la Uniunea Europeană și astăzi, desigur, am discutat și modalitățile prin care Ungaria și în continuare va sprijini ferm parcursul nostru de aderare la Uniunea Europeană și modalitățile de a accelera acest parcurs, pentru că este în interesul țării noastre să aderăm la Uniunea Europeană cât de curând posibil. Cât despre alte subiecte de securitate regională, am discutat astăzi și despre funcționarea hub-ului de securitate pe care Uniunea Europeană împreună cu Republica Moldova l-au lansat la Chișinău. Am discutat cum putem intensifica și cooperarea pe linia Ministerilor de Interne și capacitățile noastre comune de a fortifica acest hub, astfel încât cu toții să lucrăm împreună pentru a minimiza riscurile în acest domeniu. Am discutat și despre relațiile socioculturale dintre țările noastre, iar în acest sens ați văzut și ați asistat la semnarea noului plan de acțiuni pentru cooperarea culturală între Ministerul Culturii din Republica Moldova și Ministerul Culturii și Inovării al Ungariei pentru anii 2023-2027. La fel am exprimat recunoștința partenerilor noștri maghiari pentru oportunitățile de studii în Ungaria oferite tinerilor din Republica Moldova prin intermediul programului Stipendium Hungaricum. Noul memorandum de înțelegere privind cooperarea în cadrul acestui program pentru 2023-2025 l-am semnat împreună cu Peter acum câteva luni, în decembrie. Mă bucur să menționez că avem și o bună cooperare comercială și economică dintre țările noastre. Volumul comerțului moldo-ungar în anul 2022 s-a dublat comparativ cu anul 2020, atingând cifra de 231 de milioane de dolari. Este o cifră destul de bună raportată la economia noastră, dar evident vrem să dezvoltăm această relație prin fortificarea legăturilor economice între mediile de afaceri. Republica Moldova exportă mai multe lucruri și echipamente în Ungaria și evident importăm anumite lucruri și bunuri din Ungaria, ori scopul nostru este să aprofundăm această cooperare. Credem că cooperarea noastră comercial-economică are un potențial care mai poate fi dezvoltat. Anul trecut, în octombrie, am avut o sesiune a Comisiei Mixte Moldo-Ungare pentru cooperare economică și acest tip de evenimente ne permit să dezvoltăm cooperarea în beneficiul societăților noastre. În țara noastră activează 62 de întreprinderi cu capital ungar, volumul investițiilor în capitalul social însumând valoarea totală de 54 de milioane de lei moldovenești și companiile ungare, după cum știți, sunt foarte prezente și active în sectorul nostru economic, inclusiv în domeniul bancar, farmaceutic, agricol. Pe viitor vrem să organizăm și un forum al oamenilor de afaceri în domeniul agriculturii și aici ministrul agriculturii, viceprim-ministru Vladimir Gbolea, întotdeauna este foarte deschis să avansăm pentru organizarea acestui forum, pentru care ne va permite să intensificăm relațiile noastre, inclusiv în domeniul agricol. În cadrul întrevederii am discutat și despre interesul reciproc de atragere a investițiilor străine, dar și dezvoltare a unor relații preexistente vizitei de astăzi și în acest sens am discutat și despre compania Wizz Air, care știți bine că a operat
foarte bine în interesul atât a Ungariei, cât și a Republicii Moldova, cât și a companiei Wizz Air timp de mai mulți ani în Republica Moldova. L-am asigurat pe Peter, pe colegul meu maghiar, despre faptul că Republica Moldova așteaptă, își dorește și vom lucra împreună cu autoritățile ungare pentru a accelera momentul în care compania Wizz Air revine în Republica Moldova. Evident, este o decizie bazată pe criterii comerciale pentru compania Wizz Air, care este o companie privată, dar din partea Guvernului Republicii Moldova vom face tot posibilul ca această companie să revină pe piața noastră, astfel încât cetățenii noștri, oamenii noștri de afaceri, partenerii noștri străini să poată vizita Republica Moldova mult mai ușor decât este cazul astăzi și în acest sens vom discuta modalități concrete de revenire a companiei Wizz Air, inclusiv în contextul în care aeroportul Chișinău a revenit în gestiunea statului și ne permite o marjă de o capacitate mai mare de a discuta și de a promova interesul nostru național în discuțiile cu parteneri străini. Țin să menționez că se duc, iată, aceste discuții și sperăm foarte mult că aceste discuții nu vor dura foarte mult. În final, vreau să reiterez faptul că Republica Moldova trece în prezent printre una dintre cele mai cruciale și importante perioade din istoria noastră recentă. Suntem foarte avansați în îndeplinirea și implementarea reformelor care ne vor aduce în Uniunea Europeană, dar evident avem destul de mult de lucru și o facem împreună cu partenerii noștri europeni. Astăzi am discutat și pregătirile Republicii Moldova pentru summitul Comunității Politicii Europene, cel mai important eveniment de politică externă care a avut vreodată loc sau care va avea vreodată loc în țara noastră. La 1 iunie vom găzdui 50 de șefi de state, de guvern sau șefi de delegații la acest summit. Republica Moldova în această zi va deveni cea mai importantă locație în geografia diplomației europene și nu doar, și acest lucru ne va permite să fortificăm și intensificăm cooperarea pe întreg continentul european, dar evident și să ancorăm Republica Moldova și mai ferm în rețeaua de relații de parteneriat strategic cu partenerii noștri europeni, astfel încât să putem asigura și în continuare pacea țării noastre, stabilitatea țării noastre și calea noastră de aderare la Uniunea Europeană. Și în acest context îți mulțumesc, dragă Peter, pentru această vizită, pentru sprijinul Ungariei, dar și pentru angajamentul tău personal în sprijinul oferit Republicii Moldova în parcursul nostru european. Mersi. Vă mulțumim, domnule viceprim-ministru, iar în continuare oferim cuvântul ministrului afacerilor externe al Ungariei, domnului Peter Siarto. Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc, dragă Nicu, pentru această invitație, pentru întâlnirea de azi. Mă bucur că din nou am putut să discutăm colaborarea dintre cele două țări și cele mai importante aspecte în acest sens aici în Republica Moldova. Dintre acestea, cel mai important este susținerea din partea maghiară a eforturilor de aderare a Republicii Europene, a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Noi, ca stat membru, considerăm că elementul cel mai important al politicii Uniunii Europene este parteneriatul estic. Importanța geopolitică a parteneriatului estic este și mai mare în contextul actual și trebuie să recunoaștem că în perioada recentă Uniunea Europeană a slăbit foarte mult. În același timp, noi considerăm că parteneriatele externe fortifică Uniunea Europeană, motiv pentru care întotdeauna încurajăm statele membre să
să fortificăm parteneriatele externe, să extindem Uniunea Europeană cât mai repede posibil și să aducem, aducem cât mai strâns la oaltă parteneriatul estic. Acesta este motivul pentru care Ungaria a acordat tot sprijinul posibil și Republicii Moldova pentru a avea succes în intenția sa de a adera la Uniunea Europeană și aș vrea să vă asigur, așa cum l-am asigurat și pe domnul ministru, că și în viitor Ungaria va asigura tot sprijinul posibil Republicii Moldova, în așa fel încât intențiile sale de aderare la Uniunea Europeană să fie reușite. O bază bună pentru acest demers este acest schimb comercial menționat și de domnul ministru. Anul trecut am avut un schimb comercial de 200 de milioane de euro nemai văzut anterior. Banca cea mai mare din Ungaria, OTP, este una dintre cele mai mari bănci din Republica Moldova. Compania farmaceutică Richter are o prezență importantă. Este important că primim întotdeauna 40 de studenți cu bursă din Republica Moldova și ne bucurăm că compania în domeniul electricității din Ungaria a putut să ofere un sprijin foarte mare autorităților din Republica Moldova, în așa fel încât rețeaua electrică din Republica Moldova să funcționeze sincronizat cu sistemul european. Domnul ministru, ați menționat cazul Wizz, care este o companie aeriană cu capital maghiar, dar nu deținut de stat. Pentru noi este important ca Wizz să fie prezent în cât mai multe puncte din lume, pentru că astfel Wizz asigură legătura dintre țara noastră și respectivele țări partenere. Nouă ne pare rău că Wizz și-a suspendat activitatea în Republica Moldova pentru o perioadă, dar noi am dorit ca Wizz să se întoarcă cât mai curând posibil și sperăm că guvernul moldovenesc poate regăsi garanțiile necesare pentru funcționarea în condiții de siguranță necesare pentru Wizz și știu că Wizz se bucură să se întoarcă pentru că pentru această companie activitatea comercială înspre și dinspre Moldova era una profitabilă și considerând că prezența companiei Wizz asigură în același timp o legătură directă între Budapesta și Chișinău, aici putem spune că se suprapun interesele guvernului moldovenesc și al guvernului unguresc, deși vrem să se întoarcă cât mai repede posibil. Aș vrea să vă informez de asemenea că Ungaria susține și inspiră în continuu procesul din Bruxelles, care va duce la intrarea în vigoare a unui acord de reducere a tarifelor de roaming, care este important din punct de vedere a legăturilor pentru noi. După cum știți, în calitate de membru NATO, Ungaria a plătit sume semnificative în acel fond NATO, din care s-a finanțat funcționarea armatei în Afganistan. Cu toții știm cum s-a terminat prezența NATO în Afganistan, însă sumele deja plătite în acest fond nu vor fi returnate statelor membre, acestea vor fi folosite altfel, deci decizia noastră că aceste sume care au fost achitate pentru îmbunătățirea securității în Afganistan, dar nu neutilizate în acest fel, adică în jur de 300 de mii de dolari să fie trimise către Republica Moldova în așa fel încât investițiile necesare pentru securitatea și siguranța în Moldova să se realizeze cât se poate de repede. Nu suntem țări vecine, dar totuși suntem țări apropiate. Noi suntem în Uniunea Europeană, Republica Moldova este țară vecină la frontiera estică a Uniunii Europene și în acest sens ne interesează, suntem interesați în mod reciproc de siguranța celelalte părți. Mai avem un interes comun și anume garantarea securității energetice. Diversificarea este de asemenea importantă și interesul nostru foarte important și anume în acest sens și gazele naturale
care provin din Azerbaidjan și care ar fi un element de garantare a securității energetice. Mă bucur să vă spun de prima dată în Chișinău că în urma acordului politic încheiat cu Azerbaidjan și negocierile comerciale au fost cu succes, astfel anul acesta începem transportul gazelor naturale din Azerbaidjan către Ungaria. În acest an asta va însemna 100 de milioane de metri cubi, care din punct de vedere al consumului din Ungaria nu este o cantitate foarte mare, reprezintă cam 1,5% din consumul național al țării, dar este un pas important pentru că am încheiat un acord pe termen lung, să încheiem o colaborare pe termen lung cu Azerbaidjan și pe o cantitate mai mare, o condiție importantă pentru aceasta fiind ca în Europa de Sud-Est, în infrastructura de transport a gazelor, este nevoie de investiții foarte mari și dezvoltări foarte mari. Capacitățile prezente actuale nu sunt suficiente ca în Europa Centrală gazele naturale provenind din Azerbaidjan să fie o reală diversificare, însă aceasta este o problemă și o sarcină a Uniunii Europene. Ne așteptăm pe bună dreptate de la Uniunea Europeană să financeze acele dezvoltări, acele investiții care dezvoltă și cresc capacitatea infrastructurii de transport a gazelor naturale. Din păcate, deocamdată ne confruntăm cu pasivitate din partea Bruxellesului, ceea ce este de neacceptat pentru noi. Noi solicităm ca de la Bruxelles Uniunea Europeană să asigure fondurile necesare în așa fel încât în Europa de Sud-Est să putem dezvolta infrastructura de transport a gazelor naturale. La Chișinău se va organiza summitul politic al politicii europene la 1 iunie și noi suntem de acord că unul dintre rezultatele acestui summit ar trebui să fie ca aceste legături, aceste conexiuni în această regiune care este la frontiera Uniunii Europene să putem dezvolta infrastructura acestor legături. Noi nu acceptăm faptul că Uniunea Europeană nu vrea să financeze infrastructură pe gaze naturale, pentru că deocamdată și la anii următori va fi la fel. Pentru această regiune, gazele naturale reprezintă un pilon important din punct de vedere al siguranței energetice în această regiune. Deci vă urez mult succes pentru organizarea summitului politic al Uniunii Europene. Cred că acest summit este un semn clar că Republica Moldova face pași importanți pe calea integrării europene și vă mulțumesc din nou pentru oportunitate. Sir, la moment avem ceva spațiu pentru câteva întrebări din partea colegilor jurnaliști. Îl invit pe colegul de la Europa Liberă pentru o întrebare. Your Prime Minister, Viktor Orban, has said recently that poor Ukraine cannot win the war against Russia. Could you explain, please, this statement? Is this your country's official position? And have you discussed it with Moldova, which was supposed to be the next target after Ukraine? English is okay? Okay, so of course the Prime Minister always represents the official position of the country and the government. And our position is, I think for your media it would be better if I, so maybe if I speak Hungarian is better because of your interpretation. Okay, sorry. Deci, punctul de vedere al Ungariei este fără echivoc în acest sens. Este fără echivoc și consecvent. Acest război are doar perdanți. În Ucraina acest război are doar învinși și cu cât ține războiul mai mult, cu atât vom avea mai mulți învinși. În consecință, noi vrem ca acest război să se termine cât mai repede, pentru că cu cât se termină mai repede războiul, cu atât mor mai puțini oameni în acest război. Aici nu avem victorioși și învinși, aici avem doar învinși. Și cu fiecare zi care trece, avem din ce în ce mai mulți învinși. Am spus și domnului
ministru de externe. Poziția noastră, punctul nostru de vedere poate fi diferit de punctul de vedere al celorlalte țări europene, pentru că noi reprezentăm o națiune a căror membri, din păcate, mor în acest război. În Ucraina trăiește o comunitate maghiară semnificativă, care sunt înrolați în armata ucraineană, fiind cetățeni ucraini. O parte semnificativă sunt duși în linia de front, unde, din păcate, mor. Din acest motiv și la modul general, noi am dorit ca numărul victimelor să fie cel mai mic posibil, să salvăm oamenii și să salvăm viețile, dar viețile pot fi salvate doar prin pace și nu prin război. De aceea argumentăm în continuu pe lângă pace, care necesită armistițiu cât mai curând posibil și negocieri de pace cât mai curând posibil. Într-adevăr, după cum am menționat, am discutat și situația regională, impactul acestui război asupra țărilor noastre respective. Știți bine care este poziția Republicii Moldova. Republica Moldova condamnă ferm această agresiune rusă împotriva Ucrainei. Am vorbit de mai multe ori că Rusia continuă politici ostile, inclusiv față de țara noastră. La această etapă, Republica Moldova nu este supusă unor riscuri militare, deci în acest sens, securitatea noastră militară nu este amenințată. În același timp, suntem ținta mai multor tentative de destabilizare inițiate de către și cu sprijinul Federației Ruse, tentative care lovesc în cetățenii Republicii Moldova, care afectează economia noastră, evident, societatea noastră și chiar, după cum știți, în urma bombardamentelor Rusiei contra infrastructurii energetice din Ucraina, am fost și în situația în care practic toți cetățenii Republicii Moldova nu au avut electricitate timp de mai multe ore și aici este absolut clar că aceste politici ai Federației Ruse lovește în absolut toți cetățenii Republicii Moldova, indiferent de preferințele politice, geopolitice sau limba maternă. Și în acest sens, politicile ostile ai Federației Rusă față de țara și societatea noastră lovesc în egală măsură împotriva vorbitorilor de limbă română din Moldova, vorbitorilor de limbă găgăuză, bulgară, rusă sau ucraineană. Această poziție a noastră este absolut clară. În același timp și cu această ocazie aș vrea să subliniez și să readuc să reatrag atenția asupra acestui anunț foarte pozitiv pentru Republica Moldova, făcut de domnul ministru Siarto, care a anunțat această contribuție a Ungariei prin intermediul NATO pentru fortificarea capacităților noastre de securitate și în acest sens, cred că inclusiv vizita de astăzi ne demonstrează sprijinul pe care Republica Moldova îl primește din partea partenerilor noștri externi, inclusiv din partea Ungariei, inclusiv pentru asigurarea în continuu a stabilității, calmului și păcii pe teritoriul nostru și rolul pozitiv pe care Ungaria îl aduce la acest efort comun al aliaților NATO, al statelor membre ai Uniunii Europene, pentru ca Republica Moldova în continuare să își continue liniștit, calm și sigur drumul de aderare la Uniunea Europeană. Și, dragă Peter, vă mulțumesc și pentru acest sprijin al Ungariei în cadrul NATO pentru Republica Moldova. Vă mulțumim, excelențe. Mai avem o întrebare. Viorele Lesnic de la Accent TV. Bună ziua! Către domnul Siat o întrebare. În contextul interzicerii importului de cereale ucrainene, cum considerați, Republica Moldova ar trebui să ia aceeași decizie ca și România, Ungaria, Polonia și Slovacia? Mersi. În niciun caz nu aș vrea să apar ca persoană care oferă sfaturi guvernului moldovenesc. Asta din două motive. Pe de o parte, nu sunt plătit pentru asta. În al doilea rând, noi ne bazăm politica pe respectul reciproc. După părerea noastră, cetățenii Moldovei știu cel mai bine ce este cel mai bine pentru ei. Noi, maghiari, am putea spune mai puțin ce este bine pentru moldoveni. Eu pot să vă spun care este poziția maghiară. Deci, care a fost ideea de bază? Ucraina este unul dintre cei mai mari exportatori de cereale.
cerealele provenind din Ucraina asigură în punctele cele mai vulnerabile din lume, asigură furnizarea de alimente. Iar dacă aceste cereale lipsesc din punctele vulnerabile ale lumii, acolo poate produce la foamete, acolo furnizarea de alimente, lanțul de alimente poate ajunge în situație de risc și ne putem imagina efectele negative. Deci acordul a fost ca noi, centrale europene, deschidem niște coridoare de tranzit, adică Solidarity Lane, asigurăm coridoare de tranzit pentru cerealele din Ucraina, care să ajunge în porturi, de exemplu, în Constanța, sau unde să ajungă în Africa și în Orientul Mijlociu, unde sunt destinate. De multe ori, cerealele din Ucraina n-au plecat mai departe, ceea ce contravine scopului și acordului inițial. Deci noi am interzis pur și simplu ca cerealele ucrainene să fie descărcate în Ucraina. Noi nu am interzis, din contră, susținem și ajutăm în continuare ca cerealele din Ucraina să fie transportate în continuare din Ucraina către destinația originală. Deci respectăm acordul inițial și acționăm în consecință. O să mai fac și eu câteva precizări. Împreună cu Peter am avut și o întrevedere cu domnul prim-ministru Dorin Recean, care chiar astăzi, în ședință de guvern, a anunțat, fără a intra în detalii, dar a anunțat și detaliile vor urma, noi măsuri de sprijin pentru fermierii noștri, pentru sectorul nostru agricol, și este absolut clar că guvernul face totul pentru a sprijini sectorul agricol, fermierii, inclusiv producătorii de cereale în acest context. Pe partea, inclusiv a Ministerului de Externe, putem constata faptul că există un interes foarte larg ca cerealele din Ucraina, din Republica Moldova, din alte țări, inclusiv și Ungaria este un exportator de cereale, să lucrăm cu toții pentru a accelera, facilita, face mai rapid, mai ieftin exportul de cereale către acele regiuni care au nevoie. Și în acest sens, interesul Ucrainei, Republicii Moldova, Ungariei, României, Poloniei, dar și a importatorilor de cereale, și prin această prismă am avut și noi interacțiuni cu, de exemplu, Egiptul, dar și alte state din Orientul Mijlociu și Africa, care sunt interesate. Deci aici noi, pe linia Ministerului de Externe, facem totul pentru a facilita aceste soluții comune, prin care această problemă este gradual eliminată de pe agenda preocupărilor cetățenilor noștri. Iar în curând, colegii mei din guvern, domnul prim-ministru Dorin Recean, domnul viceprim-ministru Bolea, vor veni cu mai multe detalii privind modalitățile concrete prin care guvernul va oferi mai mult sprijin fermierilor. Dacă nu mai sunt întrebări, și din câte văd nu, stimați miniștri, vă mulțumim pentru declarațiile oferite și răspunsurile la întrebări. Aici declarăm conferința de presă închisă. Mulțumim tuturor celor care au fost astăzi la eveniment.